lasă-l pe el acum, au. Pentru ce, da? Scoate tu. Am predat din mers. Din mers, da? Știe, mă. Știe. Deci o săptămână e talent unica. Frumos. Cântă frumos, cântă frumos. Ăla de îndrăgostiți. Cum pune mâna asta? Stau și mă întreb dacă, uite că a schimbat ritmul. Ai-o băgat pe dă. A băgat ritm de suferință. Stau și mă întreb dacă ți-e bine. Mă cordează. Îl doare la inimă. Nu mai cânta, că nu mai pot deja. Hai sus. Lasă.